Salut, mă numesc David. Am 25 de ani și restaurez mobilă veche, ceea ce înseamnă că mâinile mele miros mereu a diluant și a ceară de albine. Atelierul meu este la parterul unei clădiri vechi din Sibiu, un spațiu împărțit cu alți artizani. Aerul e gros, plin de praf fin de lemn și de sunetul constant, înfundat, al unei podeaua de ciment e mereu rece, chiar și vara, și acoperită de un strat fin de rumeguș pe care îl mătur în fiecare seară. Locuiesc singur, la câteva străzi distanță, într-un apartament la mansardă, unde grinzile de lemn scârțâie la fiecare pas. Diminețile mele încep la 6 fix, fără alarmă. Fac cafeaua la ibric, pe un aragaz vechi, și o beau pe pervazul ferestrei privind acoperișurile. E un ritual tăcut. Zgomotul orașului care se trezește ajunge la mine estompat, ca un ecou. Îmi pun hainele de lucru, aceleași în fiecare zi, și plec înainte ca soarele să bată direct pe stradă. La atelier, primul lucru pe care îl fac este să deschid fereastra înaltă, să las aerul rece al dimineții să intre. Îmi trec degetele peste lemnul neted al unui picior de masă la care lucrez de o săptămână. Verific umiditatea, caut imperfecțiuni noi pe care le-aș fi putut rata cu o zi înainte. Mașinile sunt încă reci la atingere. Pornesc șlefuitorul și zgomotul lui umple golul. Devine singurul meu partener de conversație pentru următoarele ore. Așa îmi place. Prânzul îl mănânc tot singur, pe un scaun vechi pe care l-am reparat. Desfac pachetul pe care mi-l fac dimineața și citesc dintr-o carte veche despre tehnici de tâmplărie. Uneori, e mai simplu să înțelegi nodurile dintr-o bucată de stejar decât ce se întâmplă în mintea oamenilor. Lemnul e sincer, nu ascunde nimic. Îmi amintesc de certurile cu fosta prietenă despre rumegușul pe care aer în piept și întorc într-o marți, aparatul de cafea de pe hol s-a stricat. Scoate un zgomot ciudat și picură apă tulbure. Îl desfac cu o șurubelniță pe care o port mereu în buzunarul de la spate. Sunt concentrat pe o garnitură de cauciuc uscată, cu degetele pline de zaț. Nu aud pașii din spatele meu, acoperiți de zgomotul unui polizor din atelierul vecin. O voce joasă, aproape o șoaptă, mă face să tresar și să mă lovesc cu capul de carcasa de plastic a aparatului. Mă întorc și o văd, stă la un pas distanță, cu o cană goală în mână. E mai înaltă decât părea de la distanță, când o vedeam trecând pe hol. Are părul șaten închis, prins într-un coc lejer, cu o șuviță argintie, subțire, chiar la tâmplă. Ochii ei sunt de un gri verzui, o culoare pe care nu am mai văzut-o. Poartă un cardigan lung, de lână, deși înăuntru e cald. Își strânge brațele în jurul corpului, ținând cana ca pe un scut. S-a stricat? Întreabă ea, iar vocea îi este la fel de calmă ca privirea. Dau din cap, frecându-mă la ceafă, unde m-am lovit. Îi spun că e doar o piesă de cauciuc și că o pot repara în câteva minute. Mă aplec din nou și degetele mele par dintr-o dată neîndemânatice sub privirea. Un șurub mic, care cade pe podeaua de ciment și se rostogolește sub aparat. Scot un sunet înfundat de frustrare și mă las pe vine să-l caut. Ea se apleacă lângă mine, fără să spună nimic. Cardiganul ei moale atinge podeaua prăfuită. Observ că are buricele degetelor de la mâna dreaptă pătate de cerneală albastră. Caută metodic, mișcând degetele cu grijă pe sub marginea aparatului. Găsește șurubul și mi-l pune în palmă. Pielea ei e rece, un contrast puternic cu mâna mea caldă și aspră de la muncă. Contactul durează doar o secundă, dar îmi oprește respirația. În acel moment, un ciocan lovește puternic o bucată de metal în atelierul de lăcătușerie de la capătul holului. Zgomotul e brusc, ascuțit. Ea tresare violent, un spasm care îi scutură tot corpul. Își trage mâna înapoi fulgerător și se ridică în picioare, cu ochii măriți, fixați pe sursa zgomotului. Rămâne așa o clipă, încordată ca un animal speriat, înainte de a-și lăsa privirea în pământ și a-și strânge din nou brațele în jurul ei. Mă prefac că nu am observat nimic. Mă ridic încet, pun șurubul la loc și strâng carcasa. Aparatul de cafea începe să bâzâie normal. Apăs pe buton și aburul umple aerul cu miros de cafea proaspătă. Îi fac semn spre cana ei. Prima e a ta, pentru ajutor. Ea ezită o secundă, apoi dă din cap, fără să mă privească în ochi. Își umple cana și se retrage un pas, ca pentru a-mi face. Îmi fac și eu o cafea, în tăcere. Ea adaugă zahăr în a ei, amestecând încet, cu privirea pierdută în vârtejul lichidului negru. Nu spune nimic despre tresărirea ei, iar eu e ceva fragil în felul în care stă, în felul în care își protejează spațiul personal. E ca și cum ar purta o armură invizibilă, pe lângă cea din lână.
o armură pe care zgomotul acela ascuțit a fisurat-o pentru o clipă. Mâne ea în cele din urmă cu voce joasă și se întoarce să plece spre biroul ei de la capătul holului. David, îi spun repede, înainte să se îndepărteze. Mă numesc David. Ea se oprește și se întoarce pe jumătate. Un zâmbet mic, abia vizibil, îi atinge colțul gurii. Ana. Apoi pleacă. Rămân singur pe hol, cu cana fierbinte în mână, ascultând pașii ei care se îndepărtează. Numele meu e David, ea e Ana. Și mâine, probabil ne vom întâlni din nou aici, la aparatul de cafea. A doua zi, am așteptat până la 10 și un sfert, ora la care o văzusem de obicei trecând pe hol. Mi-am șters mâinile de rumeguș pe pantaloni și am ieșit din atelier. Aparatul de cafea bâzâia încet. Ana era deja acolo, sprijinită de perete, cu aceeași cană în mână, așteptând ca ciclul de preparare să se termine. A ridicat privirea când m-a simțit apropiindu-mă și a schițat un gest din cap. Am răspuns la fel. Nu am spus nimic, doar mi-am luat o cafea și am rămas lângă ea, în tăcere. Am început să ne întâlnim așa aproape în fiecare dimineață. O rutină nescrisă. Eu ajungeam cu câteva minute mai târziu, ea era deja acolo. Uneori schimbam câteva cuvinte. Despre vreme, despre zgomotul de la lăcătușerie. Am aflat că traduce poezie franceză. Îmi povestea despre cum un singur cuvânt poate avea 5 nuanțe diferite și cum trebuie să aleagă una singură. Eu îi spuneam despre diferența dintre lemnul de nuc și cel de cireș. Mâinile ei erau mereu curate, cu excepția petelor de cerneală de pe degete. Într-o zi, soarele bătea prea puternic prin geamul de pe hol. Aerul era stătut și mirosea a praf încins. Ana își făcea vânt cu o foaie de hârtie. Vrei să bem cafeaua afară?" am întrebat, arătând cu bărbia spre ieșire. A ezitat o clipă, mușcându-și buza de jos, apoi a dat din cap. Am ieșit în curtea interioară, unde erau câteva bănci vechi de lemn, scorojite de ploaie și soare. Ne-am așezat pe una dintre ele, la o distanță confortabilă. Așa a început al doilea ritual al nostru. Prânzul. Eu cu pachetul meu, ea cu o caserolă mică. Vorbeam mai mult aici. Am observat că atunci când gândește, își trece degetul arătător peste o cicatrice mică, aproape invizibilă de pe bărbie. Făcea inconștient, în timp ce căuta un cuvânt sau asculta ce îi spuneam eu despre o tehnică nouă de lăcuire. Nu întreba niciodată despre viața mea personală, iar eu am învățat să nu o întreb despre a ei. Era un pact tacit. Într-o marți, la întoarcerea spre atelier, am văzut lângă un tomberon un scăunel de copil. Era din lemn masiv, probabil fag, dar un picior era rupt și vopseaua albastră era crăpată și murdară. M-am oprit și l-am ridicat. Era ușor, fragil. L-am scuturat de praf și l-am dus înăuntru, așezându-l într-un colț al atelierului. Avea ceva trist și încăpățânat în el, ca și cum refuza să fie doar un gunoi. M-am trezit privindu-l de câteva ori în timpul zilei. La prânz i-am povestit Anei despre el. I-am descris îmbinările slăbite și lemnul uscat. Nu știu de ce l-am luat. E mai mult de muncă la el decât merită. Ea a ascultat fără să mă întrerupă, cu privirea ațintită spre mâinile mele. Uneori, lucrurile care cer cea mai multă muncă sunt cele care ajung să aibă cea mai mare valoare, a spus încet, apoi și-a îndreptat atenția spre salata ei, ca și cum ar fi regretat că a vorbit. Am lăsat subiectul să moară. Săptămânile au trecut. A venit vara, cu după-amieze lungi și toride. Holul clădirii era răcoros, un refugiu. Într-o zi, în timp ce ne beam cafeaua, cineva a trântit o ușă metalică la capătul coridorului. Ana a tresărit și a vărsat puțină cafea pe mâna ei. A scos un sunet scurt, înăbușit, și s-a retras lângă perete, frecându-și încheietura. M-am prefăcut că nu văd, luând un șervețel și ștergând pata de cafea de pe podea, dându-i timp să se recompună. Nu-mi plac zgomotele bruște, a spus după o pauză lungă, cu vocea abia auzită. Mă scot din starea de concentrare. Am dat din cap, fără să comentez. Nici mie, mai ales când lucrez la un detaliu fin. O mână care tremură poate strica munca de o săptămână. A fost o minciună pe jumătate, dar a părut că o ajută. A ridicat privirea spre mine pentru o secundă și am văzut ceva ce semăna cu recunoștință. Apoi și-a tras din nou cardiganul pe umeri. Am început să fiu mai atent. Când știam că e la birou, evitam să folosesc circularul, optând pentru unelte manuale, mai silențios. Odată, i-am lăsat pe birou o pereche de căști antifonice pe care le aveam în plus,
cu un bilet scurt, pentru concentrare. Nu a spus nimic a doua zi, dar am văzut căștile pe biroul ei, lângă teancul de cărți. A fost suficient. Ritualurile noastre au continuat, tăcerile dintre noi umplându-se cu aceste mici gesturi nespuse. Într-o după-amiază de august, cerul s-a întunecat brusc. Încam pe banca noastră obișnuită din parcul sub Arini, când au căzut primii stropi de ploaie, mari și grei. În câteva secunde, s-a transformat într-o aversă violentă. Am luat pachetele și am fugit spre cel mai apropiat adăpost, foișorul de lemn din mijlocul parcului. Am ajuns acolo gâfâind, cu hainele ude lipite de piele. Ploaia bătea în acoperișul de șindrilă cu un zgomot constant, ca o tobă. Eram singuri. Spațiul era mic și am ajuns să stăm mult mai aproape unul de celălalt decât de obicei. Îi puteam vedea picăturile de ploaie prinse în șuvița argintie de la tâmplă. Mirosea a ozon, a pământ ud și, de la ea, un miros subtil de hârtie veche și ceai de mușețel. Tremura ușor, nu știu dacă de frig sau din alt motiv. Și-a strâns brațele în jurul ei, cardiganul de lână fiind acum ud și greu. Mi-am scos jacheta de lucru, cea groasă din doc, și i-am întins-o fără să spun un cuvânt. Era uscată pe dinăuntru. A privit jacheta, apoi pe mine. Ochii ei gri-verzi păreau mai întunecați în lumina de sub nori. Zitat, o fracțiune de secundă în care părea că va refuza. Apoi, încet, și-a desfăcut brațele și a luat-o. S-a înfășurat în ea, iar materialul aspru părea uriaș pe umerii ei. A tras adânc aer în piept, un gest care i-a umflat pieptul sub jacheta mea. Nu mi-a mulțumit. Doar a stat acolo, privind ploaia. Degetele ei se jucau cu tivul uzat al uneia dintre mâneci. Am rămas așa, unul lângă altul, ascultând ploaia, fără să ne privim. Distanța dintre noi dispăruse, înlocuită de căldura corpului ei sub materialul jachetei mele. Aerul dintre noi s-a schimbat, a devenit mai dens, mai încărcat. Când ploaia s-a oprit, soarele a ieșit timid, făcând asfaltul să fumege. Ea mi-a dat jacheta înapoi. Căldura ei încă se simțea în căptușeală. Ne-am întors la atelier în tăcere, dar nu era aceeași tăcere de dinainte. Aceasta era diferită. Avea o textură nouă, ceva ce nu știam încă să numesc, dar care se simțea ca un nod în gât pe care nu puteam să-l înghit. Am intrat în atelierul meu și m-am oprit în fața scaunelului de copil. L-am ridicat și l-am pus pe bancul de lucru. I-am mângâiat lemnul crăpat cu degetele. Știam, dintr-o dată, exact cum trebuie să-l repar. Nu pentru a-l face perfect, ci pentru a-i păstra toate cicatricile la vedere, făcându-le parte din noua lui poveste. Ceva ce trebuia să fac. Pentru el. Poate și pentru mine. Au trecut aproape 3 luni de la ziua în care i-am reparat aparatul. 3 luni de prânzuri tăcute și conversații despre lucruri simple. Unelul albastru, pe jumătate șlefuit, stă pe bancul meu de lucru ca o promisiune. Dar de la ploaia aceea din parc, de când a purtat jacheta mea, ceva s-a rupt în rutina noastră confortabilă. Tăcerea nu mai e doar un spațiu gol între cuvinte. Acum are propria ei greutate. După ploaia aceea, tăcerea dintre noi s-a schimbat. Nu mai era goală, ci plină de ecoul ploii de pe acoperișul foișorului. A doua zi, la aparatul de cafea, am stat unul lângă altul fără să scoatem un cuvânt. Mi-am frecat degetele de cana fierbinte, simțind asprimea calusurilor. Ea și-a tras mâneca cardiganului peste degete. Amândoi priveam aburul cafelei, evitând să ne întâlnim privirile. În atelier, am reluat șlefuirea scaunelului, mișcările mele fiind mai lente, mai atente. La prânz, pe banca noastră, am desfăcut pachetul și am început să mănânc. Soarele era cald și lumina îi scotea în evidență șuvița argintie. De ce traduceți poezie? Am întrebat, fără să mă gândesc prea mult, rupând o bucată de pâine. Ea s-a oprit cu furculița la jumătatea drumului spre gură. A privit în gol o secundă, apoi a lăsat furculița jos. Pentru că poeții nu se tem să numească lucrurile, chiar și pe cele dureroase. Și-a dus mâna la bărbie, atingând cicatricea. Nu am insistat. Am continuat să mănânc, ascultând zgomotul îndepărtat al orașului. Am vorbit despre un nou tip de lac pe bază de apă pe care îl testam, de cum protejează lemnul fără să-i ascundă textura. Ea a ascultat cu atenție, dând din cap din când în când. I-am oferit un spațiu în care să se retragă, o conversație simplă, concretă, ca o balustradă de care să se sprijine. Când am terminat, s-a ridicat și a strâns caserola fără să mai spună nimic altceva.
Săptămâna următoare a adus ea subiectul. Stăteam pe bancă, iar ea a spus, privind un copil care alerga după porumbei, lui nu-i plăceau cărțile mele. Spunea că adună praf și ocupă spațiu inutil. Nu a folosit niciun nume. Nu era nevoie. Am luat o pietricică de pe jos și am aruncat-o în fața mea. A aterizat fără zgomot în iarba uscată. Am rămas tăcut, lăsând confesiunea ei să plutească în aerul cald al după amiezii. Doar am stat acolo, lângă ea. Zilele treceau și deveneau o rutină în interiorul altei rutine. Într-o dimineață, am ajuns amândoi în același timp la aparatul de cafea. Mâinile noastre s-au atins când am încercat să luăm același pliculeț de zahăr. A fost un contact scurt, electric. Ne-am retras amândoi mâinile de parcă ne-am fi fript. Pliculețul a căzut pe jos. Ne-am aplecat amândoi să-l ridicăm, capetele noastre aproape s-au lovit. Am rămas așa o secundă, foarte aproape. Apoi m-am ridicat eu și i-am făcut semn să-l ia ea. Într-o seară, lucram târziu, încercând să repar îmbinarea piciorului de la scăunel. Ușa atelierului s-a deschis încet și Ana a apărut în prag cu 2 căni de ceai aburind. Nu a spus nimic, doar a intrat și a pus o cană pe bancul de lucru, lângă uneltele mele. S-a sprijinit de un dulap vechi, cu propria cană în mâini, și m-a privit cum lucrez. Prezența ei tăcută a schimbat complet atmosfera atelierului. Praful de lemn părea să plutească mai lent în lumina becului. Zicea să vorbesc cu prietenele mele. Spunea că mă influențează negativ, a spus ea încet, cu privintită spre scăunel. Am oprit șlefuitorul. Zgomotul s-a stins, lăsând în urmă o tăcere adâncă. Mi-am șters mâinile de o cârpă și am luat cana de ceai. Era fierbinte, umflat încet în lichidul auriu. Nu am întrebat cine. Nu am întrebat de ce. Am ascultat doar sunetul respirației ei și ticăitul unui ceas vechi, agățat pe perete. Cu o săptămână înainte, o auzisem vorbind despre un poet francez, un nume pe care nu l-am reținut, dar am notat titlul cărții pe o bucată de lemn. Am căutat-o într-un anticariat în weekend. Luni dimineața, i-am lăsat cartea pe birou, înainte să ajungă ea. Prânz, a scos cartea din geantă și, fără să spună nimic, a deschis-o și a citit câteva versuri cu voce joasă. Vocea ei a umplut spațiul dintre noi. Am terminat scăunelul într-o după-amiază de joi. L-am șlefuit până a devenit neted ca mătasea, dar am lăsat intenționat câteva dintre zgârieturile adânci, cele care îi spuneau povestea. Le-am integrat în noua lui viață. Am aplicat un strat de ceară de albine care a scos în evidență fibra lemnului de fag și i-a dat un miros cald, dulceag. L-am pus în mijlocul atelierului și am făcut un pas în spate, privindu-l sub lumina care cădea prin fereastra înaltă. Era imperfect și complet. Când a trecut pe lângă atelier în drum spre ieșire, am lăsat ușa deschisă. A încetinit, apoi s-a oprit în prag, atrasă de obiectul din centru. A intrat fără să ceară voie și s-a apropiat de el. A întins mâna și a atins una dintre zgârieturile pe care le păstrasem, urmărindu-i conturul cu degetul, la fel cum făcea cu cicatricea de pe bărbie. A ridicat privirea spre mine, iar în ochii ei gri verzi am văzut ceva ce semăna cu o oglindă. Este pentru tine, am spus, iar cuvintele mele au părut prea zgomotoase în tăcerea atelierului. Nu a răspuns imediat. A continuat să mângâie lemnul, degetele ei pătate de cerneală, lăsând urme invizibile pe suprafața ceruită. Apoi a dat din cap, un gest mic, abia perceptibil. A fost ca și cum ar fi acceptat nu doar un obiect, ci și povestea lui, cu toate imperfecțiunile. Am ajutat-o să-l ducă în biroul ei și l-am așezat lângă fereastră. A doua zi, când am trecut pe hol, am văzut prin ușa ei întredeschisă scăunelul. Avea pe el un ghiveci mic cu o plantă verde, ale cărei frunze atingeau geamul. Era o bucată din atelierul meu, din mâinile mele, în spațiul ei tăcut, plin de cărți. La cafea mi-a zâmbit, un zâmbet adevărat, care i-a ajuns la ochi și a durat mai mult de o secundă. Am simțit cum un nod din pieptul meu se desface încet. A venit toamna. Frunzele din parcul sub arini au început să cadă, formând un covor arămiu. După prânz, am început să ne plimbăm pe alei, fără o destinație anume. Zgomotul pașilor noștri prin frunzele uscate era singurul sunet. Într-o zi, mergând unul lângă altul, umerii noștri s-au atins. A fost un contact cald, moale, prin straturile de haine. Niciunul dintre noi nu s-a ferit. Am continuat să mergem așa, atingându-ne la fiecare pas. Mi-am băgat mâinile adânc în buzunare.
Am observat că nu mai purta cardiganul tot timpul. Uneori îl lăsa pe spătarul scaunului din biroul ei. Tresărea mai rar la zgomotele de la lăcătușerie. Părea să ocupe mai mult spațiu, să stea mai dreaptă. Într-o zi la prânz, a râs la o glumă proastă pe care am făcut-o. A fost un râs scurt, cristalin, care m-a luat prin surprindere. Am pierdut firul a ceea ce voiam să spun și am rămas doar privind-o. Într-o seară rece de octombrie, am rămas ultimii în clădire. Stăteam pe o treaptă de la intrare privind luminile orașului. Aerul era rece și umed. Nu i-am oferit jacheta. În schimb, m-am așezat mai aproape de ea, până când brațele noastre s-au atins. Căldura ei trecea prin materialul hainei. După o lungă tăcere, și-a sprijinit capul de umărul meu. A stat așa doar câteva secunde, apoi s-a îndreptat brusc, ca și cum și-ar fi amintit ceva. Atunci mi-a povestit despre noaptea în care a plecat. Cu o singură geantă, în toiul nopții. Vorbea cu o voce calmă, aproape monotonă, ca și cum ar fi povestit un film pe care l-a văzut de mult. Eu priveam aburul respirației mele cum se risipește în aerul rece. Nu i-am spus că îmi pare rău sau că a fost curajoasă. Când a terminat, am spus singurul lucru care conta. Sunt aici acum. Ea a dat din cap privind în depărtare. Trecuseră aproape 6 luni. 6 luni de cafele, prânzuri și plimbări. Deveniseră ancora zilelor mele. O prezență constantă, liniștitoare. Mă surprindeam zâmbind singur în atelier, amintindu-mi ceva ce spusese. Cicatricile lăsate de fosta mea relație, senzația aceea de a merge mereu pe coji de ouă, începeau să se estompeze. Mă simțeam mai ușor, mă simțeam. Casă. Nu într-un loc, ci lângă o persoană. Am ajuns în apartamentul meu de la mansardă într-o seară târzie. Afară începuse o ploaie măruntă și rece, care bătea ritmic în geam. Curățam o rindea veche, mirosul de ulei și metal umplând camera. M-am gândit la Ana, la biroul ei, la scăunelul de lângă fereastră. Probabil citea cu o cană de ceai alături. O liniște profundă, o senzație de mulțumire pe care nu o mai simțisem de ani de zile. Macunci, telefonul de pe bancul de lucru a vibrat, ecranul lui, luminând brusc încăperea. Era numele ei. Era ora 3 dimineața. De atunci, n-am mai petrecut nicio noapte despărțiți. Diminețile noastre începeau la fel. Eu făceam cafeaua. Ea stătea pe pervazul ferestrei mele de la mansardă, cu picioarele strânse sub ea, citind. Lumina palidă a zorilor îi prindea șuvița argintie din păr. Cele momente, apartamentul meu mic, cu grinzile lui scârțâitoare, părea singurul loc sigur din lume. Într-o sâmbătă, în timp ce îi întindeam cana, telefonul ei a vibrat pe masă, un sunet strident care a spart liniștea. S-a oprit cu mâna la jumătatea drumului spre cană. A privit ecranul, iar fața i s-a împietrit. Tensiunea i-a cuprins umerii, spatele i s-a îndreptat. A luat telefonul și s-a ridicat, mergând în celălalt capăt al camerei, lângă bibliotecă. Și-a întors spatele la mine. Am auzit-o răspunzând cu un "da?" șoptit, o voce pe care nu o mai auzisem de luni de zile. Am continuat să torn lapte în cafeaua mea, deși nu beau niciodată cafea cu lapte. At așa, cu spatele la mine, aproape 10 minute. Nu vorbea mult. Doar asculta, scoțând din când în când sunete scurte, afirmative. Am văzut cum mâna ei liberă s-a strâns într-un pumn, unghiile presând în palmă. M-am așezat la masă și am privit aburul care se ridica din cana ei neatinsă. Când a închis telefonul, a rămas nemișcată, cu fruntea lipită de o grindă de lemn, ca și cum s-ar fi sprijinit de ea ca să nu cadă. Trebuie să plec pentru o vreme, a spus în cele din urmă, nu s-a întors. Cuvintele au lovit aerul dintre noi, grele și reci. M-am ridicat încet de pe scaun, mișcându-mă cu grijă, ca și cum aș fi putut sparge ceva. Am întrebat unde se duce, dacă e totul în regulă. A clătinat din cap, o mișcare scurtă, rigidă. Nu pot să-ți spun, e mai bine așa. Își freca brațul cu cealaltă mână, un gest vechi, de autoprotecție, pe care credeam că l-a uitat. S-a întors și a început să-și strângă lucrurile, periuța de dinți, cartea de pe noptieră. Se mișca rapid, mecanic, evitându-mi privirea. M-am apropiat și am încercat să-i prind mâna. Ana, vorbește cu mine. A tresărit și s-a tras înapoi, de parcă atingerea mea ar fi ars-o. Ochii ei gri-verzi erau larg deschiși, plini de o panică veche, familiară. Te rog, David, nu face asta mai greu decât este. Zidul pe care îl dărâmasem împreună, cărămidă cu cărămidă, se reconstruise într-o clipă.
A plecat în mai puțin de o jumătate de oră. Ușa s-a închis în urma ei cu un click sec. Am rămas în picioare în mijlocul camerei, ascultând pașii ei grăbiți pe scări până când s-au stins. Apartamentul părea dintr-o dată imens și gol. Cana ei de cafea era încă pe masă, acum complet rece. Am luat-o și am mers la bucătărie. Am aruncat lichidul în chiuvetă și am spălat cana, frecând-o cu un burete până când a scârțâit sub degetele mele. Zilele următoare au fost un șir de gesturi fără sens. Mă duceam la atelier și șlefuiam bucăți de lemn fără niciun scop, doar ca să-mi țin mâinile ocupate. Treceam pe lângă biroul ei de la capătul holului. Ușa era închisă. Prin geamul mat se vedea doar silueta scaunelului pe care îl dă lângă fereastră ca un paznic singuratic. Simțeam o strângere de inimă de fiecare dată, durere fizică, ascuțită. Am început să fac curățenie în atelier cu o frenezie tăcută. Rearanjat uneltele, le-am curățat de praf, am măturat rumegușul din colțuri, unde nu mai măturasem de ani de zile. Era un mod de a impune o ordine într-un univers care își pierduse complet sensul. Fiecare scândură pe care o mutam, fiecare șurub pe care îl strângeam, era o încercare de a repara ceva ce nu se afla în atelierul meu, ci în interiorul meu. Într-o seară târzie, după o săptămână de tăcere absolută, am intrat în biroul ei. Ușa nu era încuiată. Aerul era stătut, rece. Pe scăunel, planta pe care o pusese se ofilise. Frunzele ei erau galbene și aplecate. M-am apropiat și am atins lemnul neted, degetele mele urmărind cicatricile pe care le lăsasem intenționat la vedere. Era o bucată din mine în acel spațiu gol, o misiune tăcută care acum părea o minciună. A fost telefonul din buzunar. Degetele îmi tremurau ușor pe ecranul rece. Conversația noastră, plină de mesaje banale despre cumpărături și cafea. Am ezitat, ștergând 3 începuturi de frază. În cele din urmă am scris un singur rând, simplu și concret. Planta de pe scăunel are nevoie de apă. Am trimis mesajul fără să mai recitesc. Am pus telefonul înapoi în buzunar, am stins lumina și am ieșit, lăsând scăunelul singur în întuneric. Acum, totul depindea de ea. Timpul s-a dilatat după ce am trimis mesajul. Am pus telefonul pe bancul de lucru, cu ecranul în jos. Am luat o daltă și am început să curăț o îmbinare veche de la un picior de scaun, o muncă ce nu necesita atenție. Zgomotul metalului pe lemn era singurul sunet din atelier, un ritm monoton care îmi ținea gândurile la distanță. Rumegușul fin cădea pe podeaua de ciment, acoperindu-mi bocancii. Orele au trecut așa, într-o ceață de praf și așteptare. Nu am auzit ușa deschizându-se, doar am simțit o schimbare în aer, un curent rece. Am ridicat privirea. Ana stătea în prag, silueta ei decupată în lumina palidă a holului. Purta aceeași haină cu care plecase. Părul îi era umed de la ploaie, lipit de tâmple. Avea cearcăne adânci, iar ochii ei gri-verzi păreau mai mari, mai întunecate. Am făcut un pas înăuntru și ușa s-a închis încet în urma ei. Dalta mi-a rămas suspendată în aer, deasupra lemnului. A mers direct la scăunelul din colț. Nu s-a uitat la mine. A atins frunza ofilită a plantei cu vârful degetelor, un gest de o delicatețe dureroasă. S-a terminat, a spus cu o voce joasă, răgușită. A fost un proces, mărturii, avocați. A continuat să privească planta, de parcă i-ar fi vorbit ei, nu mie. A trebuit să stau departe, fără contact, așa mi-au spus. Mi-am lăsat dalta pe bancul de lucru. A căzut cu un zgomot metalic, sec, care a spart tăcerea. S-a întors spre mine, în sfârșit. Și-a strâns brațele în jurul ei, gestul acela vechi, familiar. David, tu nu te-ai înscris pentru asta. Ești tânăr, ai toată viața înainte. Nu trebuie să cari și bagajele mele. Cuvintele ei erau ca niște pietre aruncate între noi, încercând să construiască un zid. M-am apropiat de ea, am luat ghiveciul de pe scăunel și l-am dus la chiuveta din colțul atelierului. Am dat drumul la apă, un firicel subțire, și am început să ud pământul uscat. Nu sunt bagaje, am spus fără să mă întorc. Sunt cicatrici, la fel ca cele de pe scăunel. Am lăsat apa să curgă, privind cum pământul o absoarbe însetat. Le-am lăsat la vedere pentru că fac parte din povestea lui. Îl fac mai puternic. Am oprit apa și am pus ghiveciul pe pervazul ferestrei, în singura pată de lumină a serii. Am rămas cu spatele la ea, ștergându-mi mâinile murdare de pământ pe o cârpă aspră. Am simțit-o apropiindu-se în spatele meu. Nu m-a atins. Doar stătea acolo,
atât de aproape încât îi puteam simți răsuflarea. Atelierul era acum aproape în întuneric, luminat doar de un bec chior de deasupra bancului de lucru. Mirosea a pământ umed, a lemn și a ploaie. Tăcerea s-a așternut din nou, dar de data asta era diferită. Era o tăcere în care se aștepta un verdict. Am strâns cârpa în pumn, până mi-au albit încheieturile degetelor. Doar ține-mă în brațe în noaptea asta, a șoptit, cu o voce atât de fragilă încât aproape am crezut că mi-am imaginat-o. M-am întors încet. Lacrimile îi curgeau pe obraj, în tăcere. Nu plângea, doar lăsa durerea să iasă la suprafață. Am lăsat cârpa să cadă pe jos și mi-am întins brațele. A intrat în îmbrățișarea mea ca un om care ajunge la mal după o furtună. Și-a ascuns fața în scobitura gâtului meu și am simțit cum tot corpul îi se cutremură. Am strâns-o mai tare, sprijinindu-mi bărbia de creștetul ei. Părul ei mirosea a ploaie și a oboseală. Am rămas așa, în picioare, în mijlocul atelierului meu plin de praf, legănându-ne imperceptibil. Am închis ochii și am ascultat ritmul respirației ei care se potolea sincronizându-se cu al meu. În acel moment, nu exista trecut și nu exista viitor. Exista doar greutatea ei caldă în brațele mele și certitudinea tăcută a podelei de ciment sub picioarele noastre. Toate nopțile care vor urma? Am întrebat la fel de încet, cuvintele mele fiind mai mult o adiere în părul. Nu a ridicat capul. Nu a spus. Degetele ei, care stătuseră încleștate pe spatele meu, s-au relaxat și au căutat mâna mea. A găsit-o și a strâns-o cu o putere care spunea totul. O promisiune. O alegere. Era răspunsul ei, mai clar decât orice cuvânt. Am simțit cum un nod din pieptul meu se desface definitiv. Am stat așa mult timp până când picioarele au început să ne doară. Am condus-o spre singurul fotoliu din atelier, unul vechi, pe care îl reparasem cu luni în urmă. Ne-am așezat amândoi în el, un spațiu îngust, dar suficient. Ea a adormit aproape instantaneu, cu capul pe umărul meu, ostenită de o luptă pe care abia acum începeam să o înțeleg. Am acoperit-o cu jacheta mea de lucru, iar mirosul de diluant și ceară de albine a învăluit-o ca o pătură. Am privit-o cum doarme în lumina slabă a becului. Fața ei era senină, pentru prima dată de când o cunoșteam. Șuvița argintie părea să strălucească în întuneric. Peste umărul ei vedeam scăunelul albastru, gol acum, așteptând. Nu mai era un obiect de reparat sau un cadou, era o mărturie. O bornă kilometrică ce marca locul unde două povești fracturate au decis să meargă mai departe pe același drum. Am știut atunci că nu ne vom mai întoarce la zilele cu prânzuri tăcute pe banca din parc. Acele zile se terminaseră. Construiserăm o punte peste prăpastia dintre noi, din bucăți de lemn șlefuit, din cuvinte șoptite și din tăceri încărcate de înțeles. Era o punte fragilă, poate, dar era a noastră. Și eram amândoi dispuși să o trecem, pas cu pas, împreună. Am prins becul și am rămas cu ea în întunericul cald. Săptămână mai târziu, m-am trezit înaintea ei. Lumina dimineții umplea mansarda mea. Ana dormea în patul meu, cu o mână întinsă pe perna goală de lângă ea. Respirația ei era liniștită, adâncă. Pe pervazul ferestrei, planta de pe scăunel stătea în ghiveciul ei, cu frunze noi de un verde crud, întinse spre soare. M-am ridicat fără să fac zgomot și m-am dus să pun de cafea, mișcările mele fiind lente și deliberate în liniștea apartamentului. În timp ce apa fierbea în ibric, m-am uitat la ea. Era acasă. Nu doar în apartamentul meu, ci în viața. Procesul ei de vindecare abia începea, știam asta. Urmau zile grele și nopți cu coșmaruri, dar acum nu mai era singură. Am luat 2 căni din dulap, inclusiv pe a ei, cea pe care o adusese aici în prima noapte. Am turnat cafeaua și am așteptat ca mirosul să o trezească, pregătit pentru prima noastră dimineață dintr-un lung șir de dimineți. Au trecut 6 luni de la noaptea aceea. Acum, diminețile noastre încep cu 2 cești de cafea, nu una. Eu mă trezesc primul și pun ibricul pe foc. Zgomotul familiar o trezește pe Ana. Se întinde în pat. Apoi vine lângă mine în bucătărie și se sprijină de tocul ușii, cu ochii încă pe jumătate închiși. Îi întind cana ei, cea cu o ciobitură mică la bază. O ia și degetele noastre se ating pentru o secundă. Apoi ne așezăm pe pervaz, privind acoperișurile în tăcere. Cardiganul ei de lână stă acum în dulap. Nu l-a mai purtat. Când lucrează, se concentrează cu o intensitate calmă, pe care nu o avea înainte. Uneori, își aduce laptopul în atelierul meu și se așează într-un colț,
departe de praf. Tastează ore în șir, cu zgomotul șlefuitorului meu pe fundal. Spune că o ajută, că zgomotul constant e mai bun decât tăcerea bruscă. Îi las mereu un pahar cu apă pe masa de lângă ea. Umbrele nu au dispărut complet. Într-o seară, un vecin a trântit ușa. Am văzut cum i s-au încordat umerii și cum și-a dus mâna la cicatricea de pe bărbie. Nu am spus nimic. M-am ridicat, am mers la pick-up-ul vechi și am pus un disc. O muzică lentă a umplut camera. M-am întors la locul meu și după câteva minute am simțit cum mâna ei o caută pe a mea peste masă, găsind-o. Serile noastre sunt simple. Stăm pe canapea, cea căreia i-am înlocuit spuma împreună. Ea citește, cu picioarele ei goale sprijinite de ale mele. Eu schițez modele noi de îmbinări într-un carnet. Nu vorbim mult, nu e nevoie. Uneori, ridică privirea din carte și mă privește. Eu mă opresc din desenat și o privesc înapoi. Aceste pauze sunt mai pline de înțeles decât orice conversație pe care am purtat-o vreodată. Scaunelul albastru stă în sufragerie, lângă fereastră. Acum ține teancul de cărți pe care Ana le citește și uneori cana fiecare dimineață. Lumina cade pe el și scoate în evidență zgrieturile pe care le-am lăsat. A devenit o piesă de mobilier ca oricare alta, dar pentru noi este o ancoră. Mă opresc uneori și trec cu mâna peste lemnul lui Netted, amintindu-mi de unde am pornit amândoi, în tăcere. Ne plimbăm uneori prin parcul Subarini, pe aceleași alei. Acum, tăcerea e diferită, caldă. Frunzele foșnesc la fel sub picioarele noastre, dar mâna ei e în a mea, un gest pe care abia îl mai conștientizăm. Se oprește să privească un copac bătrân, cu scoarța crăpată. Îi urmăresc privirea și înțeleg ce vede. Nu doar un copac, ci toate anotimpurile prin care a trecut pentru a rămâne în picioare. În atelier, mâinile mele se mișcă altfel. Înainte, reparau obiecte. Acum, am senzația că eu construiesc. Fiecare bucată de lemn pe care o șlefuiesc, fiecare îmbinare pe care o întăresc, pare să aibă un alt scop. Nu mai e doar o meserie, e un mod de a pune ordine în lume, bucată cu bucată. Mă uit pe geam spre mansardă. O văd pe Ana la fereastră, udând planta. Îmi face semn cu mâna. Îi răspund cu un zâmbet mic. În seara asta, stăm pe pervaz, ca în prima dimineață. Orașul se întinde sub noi, o rețea de lumini pâlpâitoare. Ana își sprijină capul de umărul meu. Greutatea ei e familiară, reconfortantă. Nu vorbim despre viitor, nu facem planuri. Nici nu trebuie. Îi iau mâna între-a mea și îi simt degetele pătate de cerneală între degetele mele aspre. Aerul e rece, dar aici, sus, deasupra tuturor, e cald. E suficient.